cânta Tom Jones, She's a Lady, o piesă aparent jucăușă, dar care are și ca interpretare și ca stare emoțională un strat foarte profund. Am emoții foarte mari și vreau să mă duc pe scenă, să mă iau cu mâinile așa, să mă rup în două, să-mi las sufletul să iasă și să-l împălc pe toate locurile de acolo din tribună. Am ales să merg pe muzică. Nu anul ăsta și la anul viitor mă apuc din nou de arhitectură. Pur și simplu, asta este alegerea mea, să merg de acum încolo pe muzică. Am să fiu făcut din piatră și foc. Are posibilitatea de a-și realiza arhitectura unui succes în stil Loredana, secol 21. Ciprian Teodorescu. Ciprian Teodorescu, fetelor, gata, s-a terminat momentul. S-a terminat. Ciprian, vino mai în față să te vadă lumea, e păcat. La cum arătau fetele din spate, mă mir că a cântat foarte bine bandul condus de George Națis. Asta a fost și frica mea. Bravo. Stăpânire de sine. Horea, tu văd că ți-ai luat șireturi roșii ca să nu te deoache fetele din balet. No. Bun, Ciprian, la cine te referai când ziceai She's the Lady? Și nu mă refer la Loredana. Tu nu te referi, dar eu mă refeream. Deci era Loredana mintea ta. Da. Am înțeles, deci acasă te iubește cineva. Bravo. Ți-a spus cineva că semeni cu Mihai Viteazu? Jur, acum am uitat la profilul lui. Are și ceas. L-ai cunoscut? L-ai cunoscut? Poftim, da, am fost dacă vrei să duci și am luat și un 10 din cauza lui la istorie. Moga, ia să vedem. Da, îmi place, ai fost hotărât. Gigolo, așa. Te prinde 50% rolul de Gigolo, dar am să mă opresc la cântat și mi-a plăcut cum ai cântat și mi-a plăcut finalul, care a dovedit că ai ceva plămâni care poate să susțină un final dramatic. Și felicitări. Nu știu dacă ai remarcat, dar știi de ce ți-a zis felicitări? Pentru că ai acest senzațional mic papion. N-am fost atent. N-ai fost, știu, nu l-ai observat. Brenciu, tu l-ai observat? Bineînțeles, am observat, acest moment a fost făcut pentru femei și pentru bărbați deopotrivă. E adevărat că al nostru Ciprian
este într-o exclusivistă direcție Loredana. Nu, Da. el n-are ochi pentru... Nu, Loredana. Cred că a fost cea mai directă declarație de dragoste și mă bucur în sfârșit, Loredana, că iată, prin muzică, ce surpriză ne poate aduce muzica. Bravo, Ciprian! Mulțumesc mult, Horia! Smiley! Bravo, un moment pe care... Mai mult lucrurile astea și mai puțin cântatul, nu? Da, aici a fost o mică drăgălășenie între Da, cei doi antrenori. Nu, am observat că și la... Stai puțin, am observat că și la Smiley a avut același comentariu mai devreme. Tu văd că ne ții condica sau ne ții... nu înțeleg ce cu tine. Păi Comentariul la vârsta lui. Ce să facă, da. Ce condică, mă? Lăsați-l, el este într-o situație mai delicată. El are un copil mic acasă. Dacă Aici e o chestie profesională, dragă. vorbești în rând cu mine, vorbesc cu bodyguardul meu, Moga. Are niște mușchi. Loredana, trebuie să-i Trebuie să ai gândești. ceva bani să Copilul are coli. bodyguardul tău, dragă Horia. Și plus că nu știu cine îți vrea rău, că toată lumea te iubește. Ia! Imediat va fi și o îmbrățișare dintre aia comună și populară. O sărutare. Nu, trebuie să-l înțelegeți. Brenciu are copil acasă, are colici, scutece de făcut și de desfăcut. Copilul are colici. Copilul, bine, dar și el. Că el empatizează cu copilul. Smiley. E un moment pe care mi-aș dori să-l revăd. Să mai vin o dată dansatoarele, vă rog frumos. Am înțeles. Eram sigur. Dar ce zici de Ciprian, totuși? Foarte frumos, mi-a plăcut. Dă deoparte dansatoarele. Mi-a plăcut momentul, mi-a plăcut cum a cântat el, foarte corect, foarte în caracterul cântecului.